În vederea creșterii gradului de satisfacție a necesității informative a contribuabililor, dar și a mediatizării modificării intervențiilor în legislația fiscală, în cursul acestei luni se organizează întâlniri astfel. La Administrația Finanțelor Publice Pitești, pe data de 20.03 la ora 12, în Curtea de Argeș pe 19 la aceeași oră, iar în Câmpul Lung pe data de 21, tot la ora 12. Tematica este diversă și are în prim plan problema timbrului de mediu. Aflăm că a intrat în vigoare astăzi. Din acest moment, taxa auto va fi calculată exclusiv pe baza emisiilor de dioxid de carbon înscrise în cartea de identitate a mașinii. Vechimea autovehiculului se calculează în funcție de data primei matriculări a acestuia. Persoanele care doresc să cumpere mașini electrice, în schimb, vor beneficia de un ecotichet în valoare de 2500 de euro. Nu se va plăti taxa auto pentru autovehiculele aparținând salvării, pompierilor, jandarmeriei și forțelor de securitate ale statului. O altă problemă ce se va discuta este impozitul pe venit. Se va vorbi despre impozitul pe venitul micro-întreprinderilor, reglementarea unor măsuri financiar-fiscale și declararea impozitului pe profit pentru luna ianuarie 2013 și totodată despre impozitul pe veniturile din activitățile agricole. În ce privește contribuabilii din Pitești, întâlnirea va fi organizată la Administrația Finanțelor Publice Pitești, în sediul DGFP Argeș, Corpul B, Mezanin 1.